Senatorul Adrian Țuțuianu a făcut o nouă vizită de lucru în localitățile județului Dâmbovița pentru a constata la fața locului modul cum se desfășoară investițiile în curs, dar și ce necesități mai au comunitățile. 12 localități au fost vizitate într-o singură zi. Cum a început, domnul președinte? Era o asociere care nu ținea, nu era aprezată, deci nu se putea crede în ea. Și cine sunt acestea? Deci am găsit o firmă care face semnul la Stoinești de la Argești. Nu, 50 de ani. Reducea de gaze naturale. Am schimbat legea și ne-au omorât. De ce? Fiindcă orice branșament la Făinești și premier energie are de făcut în Făinești 120 de branșamente de 2 ani de zile și n-a făcut niciunul. În momentul în care s-a schimbat legea, taxa de branșare era 1200 de lei și azi este 7000 de lei. Am dat ordine începerea lucrării la dispensarul în cabinete medicale de statul Căpioru, urmață ca... Cât e valoarea? 1.340.340. Da. Am doi de acolo. Părintele, da? Grădinițe, reabilitare și extindere, Vișoara. Rudinu, m-aș dat un pic cu sumele, că am văzut pe la cât a fost... 169.565. Grădinițe, Vișoara. 869. Da? Da. 565 lei. Ia judecată? Nu. S-a adunat procedura, n-a venit nimeni, s-a prezentat nimeni, nici la școală, nici la grădiniță. În această vizită, senatorul Adrian Țuțuianu a fost însoțit de actualul președinte al Consiliului Județean Dâmbovița, Daniel Comănescu, Oana Vlăducă, deputat în Parlamentul României și diferiți membri ai aparatului Consiliului Județean. Vizitele de lucru vor continua și în perioada următoare, iar primarii ar fi bine să fie găsiți la muncă.